În lipsa altor resurse naturale decât cele umane, foarte importante, este adevărat, trebuie să înțelegem că Chișinăul nostru este obligat să se îngrijească și să investească din toate punctele de vedere în educația tinerei sale generații. Dincolo de faptul că circa 50% din bugetul municipiului Chișinău acoperă necesitățile instituțiilor preșcolare și cele preuniversitare din municipiul Chișinău, multe la număr, trebuie să recunoaștem că și la acest capitol avem încă foarte multe de făcut pentru ca copiii și cadrele didactice și noi, părinții, cei care avem grijă de educația copiilor noștri, să fim mulțumiți de starea de lucruri în sistemul de educație din municipiul Chișinău. Să începem de la grădinițe. Cunoaștem foarte bine perioada de tristă faimă, când multe edificii ale grădinițelor au fost privatizate sau date în arendă și utilizate în cu totul alte scopuri decât cele educative, iar unele dintre ele și acum zac lăsate, conservate de acei proprietari care n-au știut să gestioneze judicios cei ce și-au căpătat conform acestor procese de privatizare. Se impune extraordinar de importantă sarcină a celor din administrația municipiului Chișinău să retrocedeze mai multe din grădinițele care nu au fost utilizate așa cum se cuvine, pentru că simțim acum o acută necesitate de locuri în grădinițe pentru copilașii din Chișinău. Mai mult decât atât, lipsa unei strategii de dezvoltare a orașului, acestui plan urbanistic despre care vorbim de atâtea ori, ne aduce la situația în care, în zonele în care se construiesc complexe locative noi, mari, fastuoase, frumoase la suprafață, se uită de necesitatea de găsire a unor terenuri în care vor fi construite obiective de menire sociale, grădinițe, școli, parcări, etc. Cum vă închipuiți un cartier, de exemplu, la Telecentru, în care se vor da în exploatare foarte curând 8.000 de apartamente într-un complex locativ, în care nu sunt prevăzute locuri pentru construcția grădinițelor și școlilor? Este greu de închipuit câte probleme vor avea familiile cu copii din aceste apartamente și bucuria lor de a avea o locuință privată se va transforma în drama de a suferi de problemele de transport, de îndepărtarea de locul în care copiii lor vor fi duși la grădiniță sau la școală și de grijile față de acești copii de fiecare zi. Suntem de asemenea conștienți de faptul că fondul de edificii care a fost construit pentru școlile și liceele de astăzi din Chișinău este unul foarte învechit. În el s-a investit puțin, multe dintre ele sunt construite din perioada post-belică imediat, după cel de-al doilea război mondial. Acest lucru înseamnă că și foarte multe prevederi actuale pentru o educație modernă și contemporană nu sunt satisfăcute de aceste edificii. Nu mai vorbesc că multe dintre ele necesită reparații și adaptări la cerințele de astăzi ale educației moderne și contemporane. Nu putem să avem o generație și un oraș modern care trăiește într-o normalitate dacă nu vom avea grijă de aceste probleme ale copiilor care învață în aceste școli și, bineînțeles, ale cadrelor didactice care lucrează aici. Ori știm cu toții foarte bine că indemnizațiile de peste 20% achitată altădată tinerilor specialiști care vin să se încadreze în locul de muncă la școlile și grădinițele din Chișinău nu se mai plătesc de câțiva ani. Cunoaștem de asemenea foarte bine că acești tineri specialiști practic nici nu încearcă să se încadreze în câmpul muncii în Chișinău, știind că trebuie să achite taxe destul de piperate pentru arenda locuințelor în care urmează să trăiască. Ori, rezolvarea problemei locuințelor de menire socială, despre care vorbim de atâta timp, în special pentru cuplurile tinere, pentru tinerii specialiști, este o problemă care se impune și care ține strictamente de soluționarea problemelor în educația municipiului Chișinău. Dacă încercăm să fim persoane responsabile, dacă promovăm
prin echipa noastră, persoane profesioniste și cunoscătoare în domeniul acesta, să știți că vom putea să rezolvăm atât problema construcției grădiniților, cât și a asigurării cu locuri pentru grădinițe a tuturor copiilor în imediata proximitate a locuințelor părinților acestora. Vom reuși să reparăm și să adaptăm la condițiile moderne instituțiile preuniversitare de învățământ din Chișinău și vom ști să creăm condiții bune de viață și de muncă pentru tinerii specialiști, dar și pentru pedagogii cu experiență din Chișinău. Mi-ar plăcea să-mi spuneți ce credeți și dumneavoastră despre acest lucru. Orice opinie de a dumneavoastră va sluji pentru mine drept platformă pentru soluționarea cât mai rapidă a problemelor legate de educație.